cu 5 mai puțin decât Rapid, poziția 6, Rapidul cu al 4-lea atac din Liga 1 Bergambir, însă cu doar 2 succese în deplasare. Ultima victorie pe teren străin a giuleștenilor pe 24 octombrie în etapa 12-a. Să vedem acest atac al CFR-ului, șut în transversală, ocazie mare pentru CFR. Jucătorul de doar 18 ani putea să marcheze. Ocazie importantă pentru CFR, a zguduit transversala Rapidist, rămâne însă 0-0. Lui Buș, vedem, lui Hora, vedem încă o dată șutul lui Sergiu Buș din 15 metri. Lui Duarte, Ștefan Grigorie, Spadasio, i-a cerut lui Sesinia să urce. Spadasio mută jocul acum în partea dreaptă la Rui Duarte. Din nou Spadasio, trage bine de la distanță, este gol pentru Rapid, gol! Spadasio! Golazo! Spadasio deschide scorul în gruia, execuție magnifică a brazilianului, 1-0 pentru Rapid, minutul 22. Un șut fabulos, o invenție balistică de o rară frumusețe a lui Spadasio și Șumudică celebrează acest gol cu fanii giuleșteni aflați în spatele porții lui Nuno Claro. Vedem încă o dată această bijuterie. Balonul a atins transversala, însă Spadasio a avut mai multă șansă decât Sergiu Buș în startul partidei. Mingea s-a dus în poartă apoi. 1-0 pentru Rapid, execuție magnifică a lui Spadasio. În sezonul trecut în Gruia a fost 1-0, o execuție din nou din afara careului pentru Mureșan, la fel cum a fost acum cazul lui Spadasio, un super gol în Liga 1 Bergambir. Jucătorii portughezi sau brazilieni sunt la putere cu asemenea execuții. În runda a doua din 2011 am văzut super golul portughezului Filipe Teixeira de la FC Brașov în confruntarea cu Steaua. La Rapid sunt în pericol de a fi suspendați în meciul de etapa viitoare contra Craiovei în Giulești. Rui Duarte, Glauber și Hera. Să vedem atacul CFR-ului cu Panin trimițând în 6 metri, resping însă giuleșteni. Revedem aici ocazia de mai devreme cu pasa lui Panin și excelenta intervenția lui Marcos Antonio. O atmosferă superbă la acest derby feroviar sau clasicul roților de tren. Două echipe cu aceleași culori. Un derby feroviar, putem spune. O lansare aici pentru Rafael Bastos. Bastos îl depășește pe Straton, însă ratează finalizarea. Bastos a ridicat publicul în picioare după ce l-a depășit în portarul rapidist, însă și-a dezamăgit fanii cu această execuție ratată. I-a luat fața oarecum asemănător lui Dani Alves în meciul din Champions League contra celor de la Shakhtar Donetsk. Casio scoate pentru Sesini, acum Hera, Olberdam, scoate lovitură liberă Casio și este o fază la care Spadasio se duce hotărât. Inițial Grigorie pusese stăpânire pe minge, merge acolo și Hera. Sunt numai puțin de 3 jucători în preajma balonului, 3 rapidiști. Să vedem ce decizie vor lua jucătorii lui Marius Șumudică. Sunt însă 3 executanți foarte buni ai fazelor fixe. Distanță de aproximativ 30 de metri
față de poarta lui Nuno Diogo. Portughezul își dirigează zidul. Nuno Diogo, Bud, Gabi Mureșan, Emanuel Cone în zidul ceferist. Sunt acolo și trei rapidiști. Spadaciu execută, periculos, însă puțin peste poarta lui Nuno Claro. Și Mudică strigă spre Ovidiu Herea, însă nu reușește să-i transmită ceva.